Cu un conținut ridicat de apă și bogat în fibre, dovlecelul este un aliat valoros al sănătății noastre. Această legumă nu doar contribuie la hidratarea organismului, dar și la menținerea unei digestii sănătoase. Cu o varietate de vitamine și minerale esențiale, dovlecelul oferă beneficii multiple pentru sănătate, reprezentând o alegere inteligentă, echilibrată. Una dintre calitățile remarcabile ale dovlecelului este conținutul său ridicat de apă, contribuind astfel la hidratarea organismului. Acest aspect face din dovlecel o alegere excelentă pentru cei care doresc să își mențină echilibrul hidric al corpului în mod natural. Pe lângă asta, dovlecelul este o sursă importantă de fibre, esențiale pentru o digestie sănătoasă. Aceste fibre pot ajuta la menținerea unui tranzit intestinal regulat și pot contribui la prevenirea problemelor digestive. În universul vitaminelor și mineralelor, dovlecelul nu se lasă mai prejos. Este o sursă excelentă de vitamina C, care sprijină sistemul imunitar, și de potasiu, benefic pentru sănătatea inimii și a sistemului circulator. În plus, dovlecelul este recunoscut pentru conținutul său de antioxidanți, cum ar fi beta-carotenul, care poate contribui la protejarea celulelor împotriva daunelor oxidative și poate avea beneficii asupra sănătății ochilor. Dovlecelul, o legumă versatilă și plină de nutrienți, poate fi integrat în dieta noastră în diverse moduri delicioase și sănătoase. Pentru a beneficia de aportul lor nutritiv, putem prepara o varietate de rețete, cum ar fi dovlecelul la grătar, în combinație cu alte legume sau ca ingredient principal în supe și ciorbe. De asemenea, îl putem folosi sub formă de fidea sau tăiat felii subțiri în loc de paste, reducând astfel aportul de carbohidrați și adăugând fibre și vitamine în dieta noastră. Dovlecelul poate fi și o alternativă sănătoasă la cartofi în diverse preparate, cum ar fi piureul sau chipsurile de dovlecel. Cu creativitate și câteva rețete inovatoare, integrarea dovlecelului în dieta noastră devine ușoară și plăcută.